Dacă te uiți pe YouTube-ul românesc, poate ai observat că în ultimul timp mai toți YouTuberii români au început să-și ia mare bolid. Dar am o dilemă. Ultima dată când am verificat, nu prea faci banii ăia din YouTube. Să îți achiziționezi o mașină de genul, să o și întreții și să ai și un venit alocat pentru tine pe lângă toată chestia asta. Așa că, haide să găsim răspunsul la acest mister. Dar înainte să facem chestia asta, vreau să strângem 3000 de like-uri, așa că dă repede un like și abonează-te, pentru că, cine știe, poate într-o zi îmi iau și eu Porsche Cayenne-ul ăla pe care mi-l doresc. Vizionare plăcută. Deci, acum câteva zile mi-am reinstalat și eu TikTok după atâția ani și credeți-mă că deja îmi regret decizia. Dar, prin tot gunoiul ăla de conținut, tot chinul ăla pe care a trebuit să-l vizionez, am dat de videoul ăsta. Nimeni nimic, 2 puncte, YouTuber români în ultimul an. Și îi vezi pe toți acolo cu mașinile lor noi și mișto. M-a pus pe gânduri videoul ăsta, pentru că și eu am observat că mai toți YouTuberii au început ori să își iau o casă, ori să își iau o mașină de genul și, cum am zis și mai devreme în intro, după calculele mele, aoleu, cum să-mi zici că sunt cățelul ăla, actually, dar după câte știu eu, nu face așa bani din YouTube. Adică, bro, eu nici să-mi plătesc factura la curent nu fac din YouTube. Și da, nu fac sute de mii de vizionări ca YouTuberii de genul care au ani întregi de muncă în spate și mai am până acolo, dar totuși, tot îmi dă cu virgulă. Trebuie să înțelegem că pe lângă faptul că, ok, noi YouTuberii avem anunțuri pe videouri și monetizăm canalul în sine, mai iau, că eu sunt mort în cadă, mai au și alte surse de venit, cum ar fi sponsori, membri, super chat, mărci sau alte chestii de genul. Dar hai să începem cu începutul. Probabil ați văzut cu toții că Syke și-a luat un BMW i8, iar pentru cine nu știe, Syke e un jucător și YouTuber de Fortnite. Dar omul nu a fost campion mondial sau ceva de genul să facă bani grei din Fortnite, iar pe YouTube o ducea chiar bine, dar cum am zis, nici la succesul lui nu produci bani de genul doar din canalul de YouTube. Ei bine, uite teoria mea. Când zic că nu a făcut bani din Fortnite, nu mă refer la tot jocul în sine. Teoria mea e că omul a făcut o grămadă de bani din Fortnite de fapt. Și ce vreau să zic cu chestia asta este că atunci când intri pe Fortnite și cumperi ceva în joc, poți folosi un cod al unui creator de conținut ca să îl susții și să îi dai și lui o parte din banii cheltuiți pe produsul respectiv. Bun, și de ce zic că omul a făcut o grămadă de bani din chestia asta? Păi, până și el o recunoaște, uite. Iar o întrebare care contează foarte mult pentru mine, că o să fie o schimbare în viața mea în următoarele luni. Dar mă aștept ca ambii jucători să știe răspunsul. Ce tatuaj o să vreau să-mi fac ca primul tatuaj? 3, 2, 1 și... Tag pe shop. O să vreau să-mi scriu tag pe shop de o chestie care chiar mi-a schimbat viața, pentru că am generat un venit destul de mare din acest cod și mă bucur foarte mult că mă susțineți, vă iubesc, deci asta o să fie primul tatuaj pe care îl fac. Omul a zis că a generat un venit destul de mare și că efectiv i-a schimbat viața și mă bucur pentru el. Și uite faza aici. În momentul în care Syke și-a luat mașină, era certat cu prietena lui Nana în momentul ăla. Nana, o știți majoritatea, dansatoare pe TikTok, mă rog. Iar după, peste câteva săptămâni, cei doi porumbei se împacă. Și uite-te și tu ce zic toți românașii în comentarii. Că vezi, mare doamne, Nana s-a întors doar că și-a luat Syke i8. Da mă, că Nana stând cu el non-stop nu știa că Syke producea bani mereu. Totuși, nu-mi imaginez câți copii au folosit codul lui Syke pe shop. Dar ok, cu Syke am înțeles și am cam înțeles că YouTuberii ăștia în general au și alte surse de venit, cum am zis și până acum. Dar hai să vorbim despre Zbâr. În ultimii ani, Zbâr începuse să posteze un alt tip de conținut și să-l schimbe gradual. A trecut de la videourile pe care le făceau mai toți, cu Fortnite, reacții și toate alea, la videouri ca dacă mă întreci păstrezi Porsche-ul Taycan sau am comandat a doua Tesla. Gen, bro, omul meu pune vreo 4-5 videouri de genul pe lună și întrebarea e dacă Syke își face majoritatea din bani de pe Fortnite și eventual sponsori, cum generează Zbâr atâția bani? Adică, gândiți-vă puțin, un Porsche Taycan e 10.000 de euro, Tesla la fel și vorbim de modele noi. Deci, cum? Videoul ăsta este sponsorizat de Mobilfox, nu, glumesc, da, probabil ați auzit de Mobilfox. E un brand promovat non-stop la noi în țară, un brand de huse de telefon care chiar sunt șmechere, dar acum probabil te gândești ce treabă are chestia asta cu Zbâr. Păi, din câte știu, e brandul lui Zbâr. Acum nu înțeleg exact dacă deține întregul brand sau doar o parte din el, dar știu că o mare parte din profitul companiei intră în buzunarul lui Zbâr. Avem aici un podcast cu Zbâr și Pain, unde Zbâr spune cam cât a făcut într-o singură zi din Mobilfox. Mă rog, câte comenzi a făcut, că vă dați seama că nu știm exact cât păstrează Zbâr. 380 de comenzi. Tu vrei să-mi spui mie că luni, adică astăzi, s-au comandat 380 de huse de la Mobilfox? Da. 380? Da. Mamă, 380 ori 100... Bro, ce? What? Păi de acolo mă vin banii pentru Brawls. Acum face totul sens, bro. Deci, ați cam înțeles, se mănâncă bine, dar omul e cinstit și bravo lui, frate. Se simte munca, dar haideți să vorbim despre niște cazuri mai controversate. Haideți să mergem în partea YouTube-ului cu păcănele. Știți cu toții live-urile alea în care avem un streamer sau YouTuber live jucând pe niște site-uri de păcănele ore în șir. Dar care e faza cu ele de fapt? Ei bine, oamenii care joacă pe site-urile astea sunt de fapt
sponsorizați, iar banii pe care ei îi folosesc pe site sunt de fapt dați de proprietarul site-ului. Adică ei nici măcar nu joacă pe banii lor. Pe lângă chestia asta, de multe ori, șansele pe care streamerii sponsorizați le iau sunt mai mari decât șansele pe care tu, un om oarecare jucând pe un site de genul, le-ar avea. Și cea mai tristă chestie din toată treaba asta este că majoritatea care se uită sunt copii. Dar eu nu o să-mi dau cu părere aici, fiecare își face banul cum știe și cum vrea. Aveți comentariile mai jos, vă las pe voi să vă dați cu părerea dacă doriți. Cel mai bun exemplu de YouTuber sau streamer de genul ar fi Colo. Trebuie să-l știi pe Colo, omul care era unul dintre cei mai vizionați și respectați streameri acum nu știu câți ani, până când toată reputația lui s-a rupt în două cu un incident din pandemie. Nu o să stau să vorbesc despre asta, cine știe, știe. Acum nu știu, un an, Colo și-a achiziționat un Lamborghini Urus. Băi frate, mai zic o dată, un Lamborghini Urus. Și știi când și l-a luat? Atunci când efectiv avea cei mai puțini oameni pe live, când o ducea destul de prost, cel puțin așa credeam noi. Pentru că omul meu a făcut o grămadă de bani din affiliate marketing cu păcănele. Dar acum probabil te gândești: Abis, ce înseamnă affiliate marketing? Affiliate marketing în acest caz este atunci când domnul Păcănea îi dă mesaj lui Colo spunând: auzi, nu vrei tu să îți creăm un link personalizat pentru fanii tăi unde ei pot să se înregistreze la păcăneaua noastră, iar tu vei primi o parte din bani? Iar Colo zice: desigur, și promovează site-ul respectiv. E bine, din toată chestia asta, nu numai că și-a permis un Urus, și-a făcut și cea mai mișto nuntă, efectiv, și vreau să-i felicit pe Colo și pe Alexandra pentru acest pas în viețile lor. În ultimul timp, YouTube-ul românesc s-a umplut de păcănari, să zic așa, și nu au cea mai bună reputație, dar cum am zis, fiecare cu ale lui. Au făcut mai mulți YouTuber streamuri de genul și vă dați seama că se plătesc bine rău. Uite, a făcut și Stresul live-uri de genul și la un moment dat l-a luat CNA-ul la rost pentru că nu a avut restricții pe live-uri de genul. Iar când vorbesc de restricții, mă refer la a restricționa live-urile doar la oameni care au 18 ani sau mai mult. Adică CNA-ul i-a spus că dacă nu restricționează live-urile viitoare care conțin păcănele, videoclipurile și chiar și canalul vor fi șterse. Uite-te aici. Avem reprezentant, domnul Stresu. Aveți restricționare pe canalul dumneavoastră pentru minori? Păi, în ce sens? De exemplu, dacă vreau să mă duc să joc pe Betano, mă întreabă vârsta. Dumneavoastră întrebați vârsta utilizatorilor dumneavoastră în condițiile în care promovați jocuri de noroc? Nu poți să le pui restricție de vârstă 18 plus. De treaba asta se ocupă, cum ați zis și dumneavoastră, cazinourile. E foarte greu pentru cineva, pentru un copil să-și facă un cont cu buletinul al cuiva, că îți cere selfie cu fața, cu buletinul, cu data, cu... Ca să rezumăm, faceți dumneavoastră restricționarea sau sesizăm noi YouTube-ul? Să restricționezi live-ul ăsta? Nu. Tot ce înseamnă promovare de jocuri de noroc, ori restricționați dumneavoastră pe YouTube pentru că aveți un buton acolo, ori sesizăm noi YouTube-ul că trebuie să restricționate materialele dumneavoastră care promovează jocuri de noroc. Adică să puneți 18 plus. Mă, până la urmă e legal ce fac. Adică nu pot să-i condamn pentru că probabil sumele alea de bani pe care acești streameri le primesc pentru asemenea promovări sunt imense și pot să schimbe viața. Dar în același timp nu sunt nici de acord cu promovarea asta în masă a pariurilor, doar pentru că am văzut ce impact poate avea o adicție de pariuri sau păcănele, mai ales de mic. Totuși, am observat că în ultimul timp generația noastră a început să gândească mult mai limpede. Am văzut că nu prea există hate mai deloc în momente de genul. Adică, de exemplu, pe TikTok, când Psych și-a postat ioptul, mă așteptam să fie mulți oameni plini de ură și ciudă. Dar uite că lumea se bucura pentru el. Voi ce credeți despre toată situația asta? Nu uitați să intrați pe Discordul din descriere și să-mi dați un follow la Nu Sunt Abis. Fiți mai buni și ne auzim curând. Bye!